a star chained to our past. We had closed hearts. We are breaking free. It's just you and me. We might fall apart, but we're running away with no hearts. Can we break free? Can we break free? Can we break free? Can we? They were blinded, tried to deny us, didn't think we were following our hearts. We are breaking free, it's just you and me. We might fall apart, but we're running away with no Can we break free? Can we break free? Can we break În acest episod noi filmăm Minecraft Survival. Voi cred că ați văzut deja ferma cum o construiam. De. Ha. Și De tu acum căutăm obsidian, da? Hai. Ia caut vină. și eu. Ce? Da, păi nu? Eu ziceam că mai am grijă de fermă și mai facem altceva. Mm, Sau stai că eu mai tai lemne. Deci da, da, mai bine mai ajuta. Super. Frate, dar nici lemne nu mai avem. Că am făcut ferma. Păi, ia, vin aici și ia. Eu asta fac. Da. Că sunt multe, dar avem o pădure. A, uite un porc. Bă, oare să iau un carrot Carrot? să-l trag? Da, normal. Stai, mă duc Normal. acum. Mă duc acum. Pam. Mă duc să iau un carrot. Tot dacă e pus la plantație și nu mai avem alții. Am găsit o ravină uriașă. De aici sigur o să iau obsidian. Da, mie mi-e să nu calc pământul, dar nu cred că o să-l calc. Da. Pam, am luat un carrot, mă duc să-l atrag. Pe nenea, sforă e. Așa, hai, porcu. Poate găsiți diamante. Mă, dar asta are viteză mai mare decât găinile, șmecher. Și tu se duce așa într-o parte, uite. Pam. Easy, hai. Hai. Easy, hi man. Scam. Dar cine suntem noi să criticăm? Nu mai am cartoful, morcovul, da. El l-ai dat? Nu, Dar tu ai luat din fermă sau ceva? da, din fermă. Și l-am mai aveam plantat în cestul mai aveam în cestul de acasă, bă. Nu știam, dar nu contează, Nu, da. că l-am pus la loc. N-am eu. Ce deja vu am. De ce?
Nu știu, mi se pare că am mai făcut asta. Un vis sau ceva. Ciudat. Dar cred că știi și tu cum e. Negativ. Ce? Nu știi? Negativ. Hai să luăm obsidian să ne facem portal spre Nether. Și după aia dăm foc lui Bobo. Vrei să fii piroman, nu? Mai că mi-a adus o brichetă nouă. XD. Nu că XD. Uite, Uite, oaia! uite, Aduc și asta, aia, mă da. duc să... Stai că iau și oaia, bă. Deci iau și oaia, nu? Ce oaie? Da, ia. Am găsit una, ne mai trebuie una ca să le înmulțim și mai trebuie și un porc, mai trebuie și Ce am găsit până așa? Am omorât-o. și o vacă proastă. Bă, Ce? Dar de mai de mult, bă. țuca! E țuca tu, da. Nu, eu ziceam la porc cu țuca, bă. Ah. Uite, așa, uitul. L-am luat aici, ca să tragem proasta. Am luat vreun ou? Da. Normal că am luat un ou. Mă duc să iau voaia. Era zic vulpe. Ce faci? Stai un pic să mai găsi dacă mai ai tu vreo surioară. Nu cred că ai, că ești săracă. Hai mă după mine. A, uite, și asta face ca porcul. Cum? Merge repede? Nu, merge așa dintr-o parte, își schimbă așa. Bă, stai, direct. dar n-ai zis că ai găsit slime-uri, să ne facem lead. Ba da. Da. Când am fost la villager atunci. Bă, deci n-am filmat, pentru că Ștefan să oprim, pentru că noi ne-am pierdut de casă și... Am fost eu la village... Hai, mă, zi. Am fost eu la un village și ne-am blocat, ne-am pierdut de casă, dar am găsit două, mă, atât de tare. Și era unul extrem de mare, numai că n-avea ferărie, al doilea era destul de micuț. Și Da, nu la avea. ferărie. Știu exact. Bă, vin imediat. Tsuki. Hai după mine, haide, așa. Hai după mine, haide, așa. Izi țintă. Și zi taie. Deci da, eu fac scări din copac. Păi, nu. Abia așteptăm să ne facem un ex de diamant. Ca să putem să rupem ăsta mai repede cu efficiency. Sper să aibă 3 sau 4, deci dacă are 3, super. Salut. Am mai luat o oaie atâta. Și porc. Da. Știi cum ai suflat în microfon și ne-ai zis porc. Bă, pe tine te-a întrebat Șoșo dacă vrei să mergem la piscină? A, solo, da. Șoșo. Am zis tot. A, eu ziceam că poate. Dar de ce nu vrei să mergi? Nu, dar el a zis azi să mergem, nu mâine. Easy, Șoșo. Tu crezi că zic de osăloș? Easy taie lemne, easy taie lemne.
Mamă, și putea să nu mai tai și pe ăsta. Stai. Easy un stack. Așa 24 de oră. Ce, mă? Eu, cum se numește? Stai să văd cât am filmat 7 minute și am 2 stacuri de lemn și o bucată. Easy aici trebuie să le pun pentru că Ștef știe să le pună extraordinar. Ce, mă? Scările, Ce? cum le-ai pus la casă. Unde am pus el? Rău. A, păi știu, n-ai cum, frate, că astea te întorci. Nu m-am mai întors, ți-am zis că le pun la miște. Mă rog. Mai auzit, urmează. Ba nu știam, dar chiar Să le pui din casă, scărie. Mă rog. uitați aici, deci aici e geamul, aici e canapea cu pernuțe și ne uităm noi așa la desene. Astea sunt foarte desene. Apoi aici ne jucăm pe PC. Așa, pam, schimbă imaginea, Pune-te mă ceva mai șmecher. Nu vreau zombie, eu vreau... Ce? Eu vreau porcul. Și vezi, mama, cât suntem. Ah, deci nu mâine am pregătire. Deci nu mă dăm pregătire. Easy. Ah, perfect. Nu! De ce s-a pus creeper-ul aici? Aici am găsit diamantelor. Easy. Și ne jucăm și pe alu Ștef. Uite, tragem la imprimantă. Aici aer condiționat. De? Așa, și eu am aer condiționat. Stăm aici pe scaun și ne jucăm. Așa, aici ne culcăm ziua. Hai, mergem în Nether? Ai găsit? Da, și am mai găsit și câteva diamante. Păi trebuie să-l facem undeva frumos. Am găsit diamante fix când am vorbit cu tine, what the fuck. Știi că noi l-am pus, noi am pus enchant-ul pe celălalt survival pe care nu l-am filmat. L-am pus fix lângă spawner-ul care l-am găsit atunci. Da, da. Nu-l facem și pe ăsta? Ba da. Am mai găsit diamante, frate. Deci fix acum când vorbeam cu tine am găsit 5, da. Easy! Nu știu, pur și simplu, mergeam și de tot. Și l-am găsit diamante. Și putem să facem și ex să ne enchantăm? De... Dar ne Păi trebuie și... acum, nu știu, avem 12 diamante. Și 2 o să le folosim pe Bă, cam câte slime ball-uri trebuie? Că am 4. Păi îți trebuie unul pentru 2 lead-uri. Bă, frate, dar cum se numește? Trebuie să ne înșantăm un pickaxe. Enchantăm lead-ul! Pentru că, frate, ne trebuie Stai că eu îmi las aici itemele mele de fermer. fermer. Stai, așa, las tot nisipul, tot. Las bețele, las astea, ce mai pot să las? Pam. Asta, lopata, ăsta îl păstrez. Asta să strâng. Da, mă, stai. Torțe. Și acum mă duc să mai iau și sabie. Bă, când mergem în Nether ne luăm și sabie. Adică ne facem Normal. de diamond sau de fer. De iron momentan. Avem destul de bine. Dar găsește Ștef, nu-i problemă. Găseam pixele în survival. Dar nu mai e fer. Uite. Să mai iau? O să mai iei, că mai avem 18, că mi-am luat și eu să-mi fac sabie. Ok. Cred că trebuia să iau și bețele și lemnul. Bețe. Stau mă că lemnul am. Pam. Easy sabie. Și cred că o să-mi fac și un pickaxe. Nu mai bine fac și un pickaxe. De ce de era? Da, că o să luăm și minereuri de acolo. Eu vreau să înșantăm picuri de iron. Du-te la înșant dacă e. Ai făcut enchant-ul? Nu, vreau să doi la X-Pro să-l facem și să duci la X-Pro să faci. Și na. Unde mă? Unde era? Ce? Așa, nu. Nimic.
Hai că iau iron acum. Mă duc să fac XP. Păi da, dai pe dificultate. Că eu am deja level 12. I-am 20. Dar tu cum te descurci acolo dacă dau pe dificultate? Aveți tot. Am dat pe easy. Da, bine. Vreau să mă uit pe geam aici. Dar mă enervează, frate, eu cred că o să mai lărgesc locul, Ștef. Și deci unde îl lărgești? În spate. Adică în spate, în fix spate. la spawner, aici. Da, Unde... Că aici vreau ca să facem enchant și mai multe. da, mă, acolo lărgești. Uite, și dăm 2, super. Nu înțeleg ce zici. Da, știu, cu sabia. Sau ce vrei să zici? Da, mă, cu sabia. Da. Nu-i foarte șmecher spawnul ăsta. E ușor de făcut și e destul de folositor. Eu acum îl lărgesc. Ce? Bine. Mamă, iau de asta de XP. Asta... N-aș putea să dai așa hituri încete. Da, știu. Dacă nu o să avem și noi săbii. Și o să trebuiască să facem undeva locul cu iteme de aruncat. În episodul următor, cred. Acum cred că ne ducem în Nether și mai facem noi ceva. Abia aștept să ne batem și cu Wither-ul. Oare ne trebuie și armură Normal. de iron? Păi, din ce? Nu știu, dar nu știu dacă vreau să-mi fac. Da. Eu las aici mulți scheleti să spawneze. Uite cum... Lara, cuciu, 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 cuciu. Lol. Am plictisitor episodul. A, mai găsit diamant. Da, destul de plictisitor, pentru că acum... Nu știu, dar măcar mergem în Nether în episodul ăsta, nu cred că o să apucam. Nu știu, sper. Ai auzit ce am zis? Da, cred că am plictisitor și că ai găsit diamante. Da. De aia nu m-am lăsat, mai bine că n-am plecat, am găsit. Stai un pic. Da, noi filmăm de 16 minute, aproape Hai, 17. facem outro. Vii tu la mine sau eu la tine? De a veni la tine. Ok. Nașpa că nu putem acum să mergem în Nether. Foarte nașpa. Da, știu, dar... Hai, Ștef. Adică putem să-l facem, dar că... Da, o să dureze prea mult episod. Păi, cam atât cu acest episod. Eu am fost Bogdan și el Ștefan și noi ne-am dus la